Soba, ia apă. Ia apă, mă. Vine pe dracu Ora de ăsta. apă, mă, care ți dau la porci. Ce vezi tu? Ce imaginație ai în Așa a făcut și la Manuela. Tu a rămas cu figură dacă îl vezi? Figură, Vasile, ți-a schimbat figura, neică. Mă, cine ți-a dat țigărție? Te murăm? Să nu facă depresie. E cineva, mă. Depresie. E cineva. Nu e, mă, nimeni, mamă. Stai liniștite, Dumnezeu aici cu noi, Domnul Iisus. Unde e? De că Dumnezeu în casă, mă, stai liniștit. nu s-a obișnuit că și la Manuela în videoclipuri că face numai așa. Și îi dădea mâna la palmă peste față. Pac! Și nu mai făcea. Dă-les. De tine s-a aruncat de paragaza, mă. Dă-les. Na, lăsați-l, mă, în pace, mă, lăsați-l. Ce ai, mă? Băi, copilule, Nu-i, băi, mamă, nu e, Manuela, e- nu da bine. Manuela. Te rog frumos.